Îl mai apeși odată? Sigur, mai strâng un pic. Strâng până se adună cât o altă bine și le iau de acolo și prin strecură, gata. Îl frământă un pic și... Așa. Ia, mă. Îl tragi într-o parte tot? Da, și îl adun cât o altă, știi? Și îl strâng bine. Scot zărul din el cât scot aici. Îl pui în strecură. Îl frământ. Ha? Bă, aici așa-o spus ploaia, pe eu nu știu. Au, iară vin porcii.